O să încep prin a spune că eu sunt onorat să mă aflu azi aici, alături de atât de mulți oameni interesați de tema pregătirii permanente, de oameni pasionați, de oameni dornici să construiască un viitor luminos. Cinematografia a fost descrisă cu o definiție la care țin: arta sintezei totale, pruncul uimitor al mașinii și al sentimentului, arta totală spre care toate celelalte au zis dintotdeauna. Fuziunea absolută artelor, așa cum o numea ziaristul, eseistul și criticul de cinema Ricciotto Canudo în lucrarea din 1911 intitulată Manifestul celor 7 arte. Filmul a devenit marea dragoste a vieții mele în urmă cu mai mulți ani. Iubesc să privesc filme și de ceva timp să scriu despre ele, iar prin această cale țin să-i mulțumesc în mod deosebit jurnalului digital al Colegiului Ghibu, căruia sunt profund recunoscător pentru șansa pe care mi-a oferit-o atât mie, cât și partenerilor mei de la filologie și jurnalism de pe platforma Logo Paper. Faptul că există un loc în care polul creativității mele se poate fi auzit de către oricine este un privilegiu de care, din păcate, prea puțin dintre adolescenți beneficiază, iar tocmai aceasta mă motivează și, deopotrivă, mă încarcă cu o doză mare de răspundere. Ideea de a scrie cronici de cinema a răsărit brusc în mintea mea, într-o noapte târzie de august, așa cum bine îmi amintesc, atunci când am realizat că majoritatea filmelor considerate ca podopere sunt total necunoscute celor de vârsta mea. Gândindu-mă puțin de ce, am ajuns la un răspuns cât se poate de clar. Principalul motiv pentru care nu ne mai uităm la filme bune are drept cauză faptul că am încetat din a mai vorbi despre ele. Ca urmare, am început prin a scrie o cronică de film, cronica filmului Taurul Furios, regizat de Martin Scorsese, și pot spune acum, privind retrospectiv, că acela a fost momentul în care mi-am dat seama că a discutat despre cinematografie, lucruri pe care mi le-am dorit dintotdeauna. De-a lungul timpului, sunt conștient că mi-a creat oarecare reputație în rândul cititorilor Logo Paper, așadar, consider că îmi revine responsabilitatea de a aduce în față filme care, cred eu, merită vizionate și la care, din păcate, nu ne mai raportăm. E esențial, din punctul meu de vedere, să cunoaștem filme precum Luminile orașului, Șoferul de taxi, A fost odată în America, Cetățeanul Kane, La Strada, Hoții de biciclete, Cei 7 samurai sau 2001 Odisea spațială. Nu doar pentru că ele sunt în sine niște pelicule extraordinare, ci și fiindcă relevanța acestora rămâne relevantă. Scuzați, sunt destul de emoționat. Filmul este parte din viețile și culturile noastre, ne rafinează emoțiile și ne ascute gândirea. Drept urmare, este firesc să încercăm să-l înțelegem. Asemenea unei locuințe sigure, cinematografia pe care o știm azi nu ar putea exista fără o fundație solidă, pe care e imperios să o cunoaștem. Selectez cu mare atenție filmele despre care vorbesc și, cu toate că nu cunosc atât de multe despre cinema pe cât mi-aș dori, încep de fiecare dată să oferi cititorului o perspectivă cât mai amplă asupra procedeelor artistice utilizate, curentelor din care fac parte sau influența acestora de-a lungul istoriei. Scriu despre filme clasice pentru că generația mea are nevoie să le cunoască. Scriu despre filme clasice pentru că, din postura de cinefil, îmi revine datoria de a propaga miracolele uitate ale cinematografiului. Le mulțumesc celor care mă citesc și care mă motivează să mă autodepășesc de la o cronică la alta, iar pe cei care le-am strânit interesul iubit să ni se alăture. Urmăriți filme bune, contribuiți la progresul uman prin bunătate și aveți grijă de ce apropiați vouă. Vă mulțumesc!